Lăudați-l pe el în timpane și în hore, lăudați-l pe el în strune și în organe. Geografic vorbind, Mănăstirea Oașa se află la aproximativ 40 de kilometri de localitatea Șugag din județul Alba. Este așezată pe malul lacului de acumulare Oașa, la o altitudine de 1350 de metri. Este una dintre cele mai izolate mănăstiri din țară și, cu toate acestea, este căutată an de an de sute și chiar mii de tineri din toată țara și chiar din străinătate. Alături de părintele stareț Silvan Cablea, încercăm să vedem ce îi face pe tineri să lase zgomotul din lume și să petreacă în fiecare an mai multe zile la mănăstire în taberele organizate de asociațiile ASCOR. În primul rând îi punem la treabă, la muncă fizică, participare la slujbe, principal la Sfânta Liturghie, și apoi cei care nu au cumva o familie duhovnicească, nu au cumva duhovnic, se spovedesc la noi și încercăm să introducem într-o lucrare la care să fie și ei coautori. Că să simtă și ei că sunt utili, să simtă și ei că sunt folosiți. Nu este o chestiune în care noi suntem stăpâni și noi poruncim și ei trebuie să execute. Adică trebuie să generăm în ei sentimentul că sunt utili și că pot să contribuie și ei la ceea ce înseamnă biserica, la ceea ce înseamnă neamul, la ceea ce înseamnă activitatea culturală și așa mai departe. Dar activitatea noastră de zi cu zi la mănăstire, în momentul în care sunt ei prezenți, presupune slujbă, introducerea, mai ales în Sfânta Liturghie și prezența la slujbe, și activitate fizică, muncă. Adică exact ceea ce n-au ei în lume și ceea ce nu poate să găsească în lume și ceea ce este cumva absolut necesar pentru ei. Unul dintre tinerii care a fost cel puțin într-o tabără la Mănăstirea Oașa descrie astfel această experiență a sa. Citez. Despre Mănăstirea Oașa e greu să vorbești prin cuvinte. E ca atunci când încerci să explici cum și de ce îți iubești părinții. Sau ca atunci când încerci să desenezi iubirea pe care o porți față de soț, față de soție. Aici emoțiile se transformă într-o explozie atemporală și chiar dacă nu ai semnal pentru selfie-uri și conversații fade pe WhatsApp, nu simți că îți lipsește ceva. Te copleșesc liniștea, smerenia și chiar dacă nimeni nu-ți interzice nimic, simți să fii tăcut, smerit și începi să plângi pentru că sufletul începe să se curețe, sincer. Am încheiat citatul. Ei când vin la mănăstire, vin din două motive. Ori că au probleme foarte mari, ori că sunt într-o căutare. De obicei, în familie, când se întâmplă treaba asta, tendința este să fugă de acolo. Adică ei au epuizat în familie, practic familia este cea care le generează problemele. Știți? Căutările spirituale sau căutările existențiale în familie, foarte greu și le găsesc. Și atunci, ei când vin la noi, ei ori au o problemă foarte mare și atunci au o deschidere care în altă parte consideră că nu mai au, ori au căutări spirituale. Și atunci, evident, unde poți să îți împlinești mai mult căutările astea sau unde le poți da un răspuns mai adevărat? Într-o mănăstire. Și, practic, ei când vin, cumva sunt pregătiți. Lumea, chiar dacă are, să zicem, o activitate nefastă din punct de vedere social asupra lor, practic îi pregătește pentru a fi mai deschis spre Dumnezeu. Și atunci, practic, noi suntem la o interferență cumva. Statistic, foarte puțini vin. Dar cei care vin au deja o deschidere. Și atunci, în lume, nu se prea întâlnește treaba asta de a fi și deschidere în familie sau eu știu, ca să... De obicei, tinerii, ați văzut, mai ales la adolescență, sunt revoltați față de familie. Chiar dacă n-au dreptate, iau. Și atunci caută în altă parte. Știți? Și cum s-ar spune, noi suntem la primire.
Și acum de asta am și dezvoltat activitatea asta misionară în rândul tinerilor, pentru că era o evidență că este nevoie de așa ceva. Cineva trebuia să fie la primire, cineva trebuie să îi ajute, cineva trebuie să-i găsească cumva. Știți? Și ei venind aici, pe filerea asta pe care eu așa o înțeleg, noi putem să le impunem cumva ceea ce în mod normal ar trebui să le impună familia. Dar ei, nefiind pregătiți să accepte de la familie sau de la societate treaba asta, de la noi acceptă mai ușor, pentru că suntem cumva un for de autoritate mult mai acceptabil pentru ei. Știți? Și deci, ăsta e fenomenul. Este un fenomen și aici destul de firesc, destul de natural. Deci nu mergem noi să facem nu știu ce prozelitism. Știți că ăsta e termenul care este criticat în Biserica Ortodoxă. Practic, noi suntem într-un fenomen. Suntem într-o buclă acolo în care noi suntem o părticică și facem parte dintr-o scurgere firească a unei structuri din acestea în societate. Printre primele tabere de tineret care s-au organizat la Mănăstirea Oașa au fost taberele de Crăciun. Ele s-au păstrat și an de an strâng cele mai numeroase grupuri formate în principal de studenți din toată țara, care aleg să petreacă sărbătoarea nașterii Domnului la mănăstire. Ei ajung la Oașa cu 2 săptămâni înainte de praznic și se pregătesc sufletește pentru a-L primi pe Hristos în inimile lor. Noi ne pregătim de Crăciun 2 săptămâni înainte. Și nu ne pregătim neapărat că mergem la cumpărături. Și acum trebuie să avem un buget cât mai consistent ca să putem să mâncăm cât mai bine. Bine, și asta e. Dar ne pregătim să putem să colindăm, ne pregătim să ne împărtășim, ne pregătim totuși e post, nu? Ne pregătim să fim cât mai curați de sărbătoarea nașterii Domnului, ne pregătim să putem să fim în comuniune cât mai mulți unii cu alții, ne pregătim să vedem să nu fie cineva supărat pe noi, ne pregătim să vedem să încheie anul, să nu rămână ceva nerezolvat, adică chestiuni de interioare, să vedem. Cum se pregătește omul în interior? Păi, în primul rând, dacă el nu e în stare să-și spovedească lucrurile care le are în interiorul lui, pe cum să se pregătească? El rămâne cu ele. Adică nu mai suntem obișnuiți să-i spunem celuilalt ce probleme avem. Pentru că nu mai avem încredere în celălalt. Vedeți cum e comuniunea. Cum să fim în comuniune când noi suntem singuri? Sau dacă suntem pregătiți să spunem ce e interiorul nostru, nu o facem pentru a ne rezolva problema, facem pentru a ne descărca și pentru a ne îndreptăți. Aici este diferența între credință și morală. Da? Că mergi la psiholog, e foarte bine, nu e greșit, dar mergi acolo pentru a te descărca și pentru a te îndreptăți și pentru a pătrunde cât mai mult în străfundul tău să cauți cauze. Da? Să vezi cât de tare poți să te faci tu să scapi din nu știu ce depresie și să te nobilezi nu știu cum. Când mergi la spovedit, nu mergi pentru ca să te îndreptățești și pentru ca să te descarci. Mergi ca să-ți rezolvi problema. Și de ce trebuie să mergi la spovedit și nu e suficient să mergi la psiholog? Pentru că la spovedit îți spune altcineva ce ai de făcut. Și așa rezolvi problema. Că psihologul îți spune ce ai de făcut, dar el nu are și putere harică să susțină treaba aceasta. Și tu nici nu te duci la el cu conștiința că mă duc să-mi rezolv problema. Eu sunt curios câți merg la psiholog pentru că vor cu adevărat să-și rezolve problema. Ei vor să se descarce. Ei vor să găsească un om pe care să se plângă, să-i spună, uite ce mi s-a întâmplat și așa mai departe. Este o diferență. Și atunci oamenii se pregătesc interior. Fac cadouri, încearcă să fie mai moral și așa mai departe. Dar dacă nu este și o asumare a rezolva cu adevărat problema care e în interiorul tău, care în primul rând înseamnă să o accesi, să o spui cumva și să primești sfatul de la acel cineva, nu poți să te rezolvi interior. Este pentru că l-a spovedit, te-ai certat cu cineva, da? Și vine Crăciunul. Trebuie să te pregătești interior.
ești în judecată cu cineva, dacă te duci la spovedit, preotul spune, trebuie să te împaci cu omul acela. Trebuie să-l suni. Trebuie să îi vorbești frumos. Trebuie să te rogi pentru el. Hai, cine face așa ceva? La psiholog, hai să vedem cauze, hai să-l înțelegem pe celălalt, hai să vedem ce probleme ai tu din copilărie, ce te-a determinat să ai acțiunea. Nu. Accentul se pune bine, dar nu se pune pentru a rezolva problema. Deci la psiholog te duci, hai să vedem. Dar nu... Câți dintre psihologi spun dacă este o problemă din aceasta de relație, zice, du-te, împacă-te, du-te, cereți iertare, du-te, fă un cadou, du-te, vorbește frumos. Nu, hai să vedem ce te-a determinat pe tine să ai atitudinea aia. Hai să vedem ce dezvoltare personală trebuie să inițiezi casa sau ce laturi, care așa mai departe. Bine, atunci, vedeți? Adică, până la urmă, într-adevăr, trebuie să ajungem la o critică că lumea a pierdut caracterul ăsta de comuniune cu adevărat sau caracterul acesta de a-și rezolva problemele și printr-un aport haric. Deci, cine vrea să se pregătească de Crăciun și nu se spovedește, ăla nu vrea să se pregătească de Crăciun. Cine se pregătește doar să facă mâncare, să dea cadouri și așa mai departe, să îngrijească, să pună la copii acolo, nu știu ce, ăla nu se pregătește cu adevărat. Deci, pregătirea interioară presupune și o lucrare cu harul. Cu harul nu poți să lucrezi decât unde găsești harul. Unde găsești harul? Păi în biserică, normal. Sfintele taine. Păi de ce ne spovedim? De ce? Pe ce înseamnă? Vine Crăciunul. Păi care e cel mai important lucru de Crăciun? Sau în oricare altă sărbătoare? Să ne împărtășim cu trupul și sângele Domnului Hristos. Păi normal, astea sunt sărbătorile. Adică asta e venirea cerului pe pământ. Hristos e acolo, e pe Sfântul Altar. La fiecare sărbătoare, la fiecare Sfântă Liturghie, despre asta e vorba. Na. Păi și tu cum te pregătești pentru întâlnirea asta? La mănăstire, la noi cel puțin, încercăm să-i ajutăm pe tineri să-și dezvolte între ei legături de comuniune. Dar ei mai întâi trebuie să învețe să comunice și apoi să fie în comuniune. Știți? Să comunici te poate învăța psihologul, dar să fii în comuniune foarte greu. Adică niciodată nu sunt împotriva psihologilor sau a psihiatrilor, dacă e nevoie, sau a medicinei sau a științei. Dar trebuie fiecare să-și vadă locul și să nu creadă că substituie altceva. Adică harul nu poate fi substituit cu nimic. Este nevoie și de har, este nevoie și de cunoștințe și de informație, dar ca să ne pregătim cu adevărat pentru o sărbătoare, acum e vorba de Crăciun, da, de nașterea Domnului, nu se poate fără pregătirea care ți-o cere biserica. Sau se poate, dar nu o să trăiești ceea ce trebuie să trăiești. Păi Hristos unde e? Nu e în biserică. Ce facem de Crăciun? Să sărbătorim nașterea Lui. Deci atunci cum vine treaba asta? Sau am transformat din Crăciun, dintr-o sărbătoare a bisericii, că e sărbătoarea bisericii, sărbătoarea umanității, a lumii, da? Am transformat-o într-o sărbătoare media. Păi bine, dar atunci nu te aștepta să treci nu știu ce de Crăciun. Atunci te bucuri că ai primit un dar, te bucuri că, eu știu ce s-a întâmplat. Te-ai uitat un pic la televizor, că ai mâncat mai bine, că ori pleca copiii încă o dată din casă și ai rămas liniștit cu soțul și nu știu ce ai făcut pe acolo, dacă totuși te înțelegi cu el. Nu, chestiuni de genul. Atunci nu te aștepta să treci nu știu ce. La Mănăstirea Oașa, tinerii învață să trăiască autentic, învață să fie ei înșiși și să renunțe la falsitatea și artificialul care se regăsesc din plin în lumea lor zgomotoasă de acasă. Citez în continuare din mărturia unuia dintre acești tineri, pentru care petrecerea unor zile la mănăstire au devenit o experiență care i-a schimbat pentru totdeauna viața. Am fost la Mănăstirea Oașa și m-am simțit la ușa paradisului. Nu găsești aici nici mărul din care a mușcat Eva, nu găsești nici tablele lui Moise, dar îl simți pe Dumnezeu la fiecare pas, în fiecare clipă. Îl vezi ascuns în zare dincolo de lacul Oașa, îl simți în curtea mănăstirii, îl citești pe buzele preoților și mirenilor cu care te întâlnești în mănăstire. Nu simți frigul, nu simți nimic superficial, pentru că totul e lumină chiar și atunci când afară e noapte și e întuneric.
Poate că în viața ta zbuciumată și agitată de la oraș n-ai timp să privești chipurile oamenilor pentru că ești ținut prizonier de un display de 5-6 inci. Dar când ajungi la Oașa, privești chipurile preoților, maicilor. Le simți liniștea, căldura și râzi și tu. Am încheiat citatul. Cum arată un Crăciun la Mănăstirea Oașa? Păi, ce să zic, arată destul de bine pentru ei, destul de frumos din perspectiva asta a reiterării colindei tradiționale și a obiceiurilor tradiționale, cumva statului împreună de Crăciun, știți? Acum, să știți că avem cereri foarte mari să vină familii întregi. Pentru că copiii, zic, pe bine, mama, eu stau acasă și mă uit cu tine la televizor. Tu te uiți la televizor și pentru tine asta e Crăciunul. Știți că dacă plec, plec și eu plec de acasă că e Crăciunul și nu-i bine că trebuie să stăm în familie. Dacă stau acasă, ne uităm împreună la televizor, mâncăm bine și asta e tot. Știți? Sau dacă nu, mă duc la chef și... Adică, vedeți, ei vin pentru că nu mai găsesc, simt că ceva nu-i în ordine, nu le mai place. Și la un moment dat vin, stau de Crăciun împreună. De fapt sunt mai multe, noi îi mai lăsăm și mai singuri când sunt mulți așa. Nu prea... De asta facem cu studenții, pentru că ei sunt mai maturi și așa mai departe. Și la un moment dat ei povestesc acasă. Uite, mama, hai să vezi și tu, hai tata. Și acum avem o problemă pentru că tot mai multe familii vor să vină, știți? S-a plecat de la colindă, pur și simplu. Ce se face de Crăciun în mod autentic, da? Se merge la biserică, te împărtășești, te spovedești și colinzi. Nu? Adică ce vrei? Trebuie să le arăți și celorlalți cât de bucuros ești tu că s-a născut Hristos. Și nu oricum împreună cu încă 20-30 de oameni ca și tine. Acum, asta facem de fapt aici. Iarăși o normalitate. Acum că se întâmplă în mănăstire, cumva, și noi oferim un cadru pentru a se realiza acest lucru, este pentru că nu mai sunt cadre la ei acasă. Și atunci, cadrele acestea nu pot să moară, pentru că cadrele astea sunt de la Dumnezeu. Deci astea nu le-am instituit noi, oamenii. Dumnezeu le-a gândit, că dacă e vorba de veșnicie, Dumnezeu a gândit din veșnicie ca de nașterea sa pe pământ să fie oameni care se bucură, care cântă, care țipă, care se îmbrățișează, da? Și nu care beau, care fac alte lucruri urâte. El a gândit așa. Înainte să vină pe pământ, a gândit că trebuie să fie așa. Și acum, dacă nu se poate în oraș sau nu se poate nu știu unde, în familie, nu mai se poate în sat, pentru că stăm pe YouTube și ne uităm la, să nu pomenesc acum nume, care cântă col. Păi, totuși Dumnezeu nu se dezice. Păi undeva trebuie să se poată. Undeva se sparge. Undeva țâșnește. Și atunci, nu știu, sunt nimeriți să fie acum la noi. Nici eu nu pot să vă dau toate explicațiile, dar așa am înțeles. Adică este un cadru aici la noi, la mănăstire, unde Dumnezeu mai poate să facă ce nu poate să facă în alt loc. Și ei vin.
Ce lipsește și cred că îmi prinde mai bine, oamenii nu mai sunt educați în spiritul acesta, adică copiii. Vedeți, și părinții greșesc. Foarte mult se scot în evidență niște sărbători care sunt împrumutate cumva din alte spații de cultură și ale noastre nu mai sunt atât de puse în prim plan. De ce? Pentru că lumea în care trăim este o lume media. Este o lume a primului servit, cumva. Și atunci, unde se câștigă mai mult pe plan material, acolo cumva merge și cultura. Ori tinerii, copiii, trebuie educați să înțeleagă că nu acolo este neapărat cel mai autentic mod prin care ei poate să trăiască realitatea respectivă. Doamne, Domnului, Doamne, ia ieșiți, boieri afară, ia ieșiți, boieri afară.
să vă enumăr colinde cu caracter teologic sau cu caracter din acesta, aș putea, dar ce este esențial într-o colindă este starea aceea cu care o cânți. Și pentru a dobândi starea aceea de cântat pe care o aveau tinerii de acum 100 de ani când recitau colindele acestea, înseamnă că trebuie să le asculți. Adică trebuie să faci cunoștință. Pentru că tinerii noștri nu mai au contact cu așa ceva. Știți? Deci până ajunge la partea teologică a unei colinde, partea aceasta existențială, frumoasă, nu știu ce, tinerii se lovesc în primul rând de melodie, de cum sună, de starea aia, de prezența aceea, așa. Deci cred că aici ar trebui mai mult pus accentul. Și atunci sunt colinde cântate în mod autentic de foarte mulți interpreți. Chiar domnul Bocșa, poate știți, de la Cluj, cu ansamblu Icoane, cred că sunt cei mai autentici. Dacă este cineva interesat dintre tineri să vadă cum se cântau colindele sau cum se cântă colindele, este suficient să asculte. Acum este foarte ușor să intre pe YouTube sau să-și cumpere un CD și așa mai departe. Asta încercăm să facem și noi la mănăstire, la Oașa. Și să știți că cei care sunt interesați, care li se deschide cumva perspectiva asta, încep să studieze și aprofundează ei mai mult ce înseamnă colinda și apoi chiar vin ei și ne ajută pe noi să dezvoltăm în continuare activitatea aceasta și să aducem și în prim plan și perspectiva aceasta teologică. Evident, în colindele care se referă strict la sărbătorile mari ale creștinătății, sunt impregnate de învățături bisericești. Mai ales acum despre nașterea Domnului Hristos. Dar nu numai. Sunt colinde care se pot cânta și la Paști. Sunt colinde care scot în evidență foarte mult crucea. Sunt colinde care scot în evidență moralitatea asta necesară omului pentru a ajunge în rai. Sunt colinde care vorbesc foarte mult despre Maica Domnului și despre modul în care Maica Domnului se luptă cumva pentru mântuirea oamenilor. Sunt colinde în care sunt prezentați Sfinții Apostoli. Deci sunt... Acum, ca să poți să înțelegi și partea asta teologică și ca să trebuie să cumva să fii mai dedicat, să-ți asumi mai mult, să studiezi, să-ți placă mai mult. Acum eu ce cred că tinerii sau cei care cântau nu știau tot sau nu aveau în prim plan teologia colindei. Dar, cum v-am zis la început, nici nu trebuia să o ai în prim plan, pentru că era pur și simplu ceva firesc. Adică bucuria aceea de a cânta ceva despre Domnul Hristos, fără a ști, din punct de vedere teoretic, ce a făcut efectiv Hristos, erau cumva o chestiune firească, naturală. Adică, nu se spune că colinda avea rol de catehizare. Cumva era ca un catehism pentru oamenii de la sat, care poate nu aveau acces în vremurile respective la cărți bisericești sau și așa mai departe. Deci, se pune accent pe partea teologică a colindei, dar eu cred că în vremurile noastre acesta ar trebui să fie cumva descoperit de cei care încep cu adevărat să trăiască colinda în ceea ce e și o descoperă singuri partea aceasta, știți? Tinerii acum, în general, dacă te duci la ei și le vorbești despre partea teologică a unei colinde, o să zică, da, bine, lasă-mă în pace și că am eu destule pe YouTube. Sau, știți? Și, deci, din experiență am văzut că trebuie să te cobori la oameni și să le oferi ceea ce pot ei să primească. Și după aceea ei o să
o să-ți ofere ce nici nu te aștepți. Și o să înțeleagă lucrurile mai bine decât ai fi încercat tu să le inoculezi. Și atunci devine o comuniune, devine o colaborare și chiar poți să înveți tu foarte multe de la ceilalți. Acum, pentru mine ca și monah, pentru mine ca și călugăr, interesantă partea asta teologică a colindei, atâta vreme cât eu vreau să studiez despre treaba aceasta. În rest, este o chestiune de la sine înțeleasă pentru mine. Și nici nu, începem să vorbim despre colinde sau să desfășurăm activitate misionară legată de colinde, începând de la ce înseamnă teologia colindei. Știți? Pentru că noi facem pentru oameni. Și dacă facem pentru oameni treaba asta, trebuie să vedem ce pot oamenii. Știți? Și oamenii nu pot de la început lucrul acesta. Dacă mergeți într-un mediu academic, dacă vorbiți cu domnul Bocșa, dacă vreau să vedeți că acolo sunt lucruri extraordinare ce se pot scoate în evidență. Sau părinți de la noi din mănăstire care au terminat teologia, au făcut teza de licență legată de teologia colindei și așa mai departe. Sunt foarte multe lucruri care se pot spune. La Mănăstirea Oașa, în preajma Crăciunului, studenți și călugări deopotrivă trăiesc pentru cel puțin 10 zile desprinși de această lume. Studenții se organizează în cete, așa cum vor colinda noaptea de ajun. Fac repetiții, merg la slujbele de noapte alături de călugări, stau dimineața la Sfânta Liturghie, participă la conferințele organizate de conducerile asociațiilor ASCOR. Timp de 10 zile, studenții sunt prinși într-un program foarte obositor, dar în același timp plin de încărcătură harică, lucru care îi face să simtă cu adevărat bucuria de a trăi în comuniune unii cu alții și cu Dumnezeu. Corindele, corinde, corindele, corinde, corindele, corinde, corindele, corinde. Deschide calea ușile, călăucii cu dobile. Corindele, corinde, corindele, corinde. Dă-te seară, stau-ți afară și obricile de țară. Corindele, corinde, corindele, corinde. Zișinior pridurază, de grănișii neovoiază. Corindele, corinde, corindele, corinde. Până să mai mare focul, să se facă pământul. Corindele, corinde, corindele, corinde. Până la lumină în casă, să se facă pătrătească. Corindele, corinde, corindele, corinde. Ca să nu ne deschideze, profărească dureze. Corindele, corinde, corindele, corinde. Tu nu-mi place, pofitoase, tu nu-mi place, pofitoase. Corindele, corinde, corindele, corinde. Dacă însă nici privirea, ceața visul privelirea. Corindele, corinde, corindele, Dacă ar fi să vorbim despre colindă și ce înseamnă colinda pentru poporul român, ar trebui să discutăm foarte mult și cred că ne-ar lua ceasuri întregi. Este un subiect atât de bogat și e o tradiție atât de frumoasă încât e foarte greu ca să o putem integra sau încadra în câteva minute. Însă, teologia colindei, am spune noi, este una deosebită. Părintele Dumitru Stăniloae, cel mai mare teolog pe care l-am avut și l-avem noi românii, spunea că sunt 3 lucruri fundamentale, sunt 3 elemente esențiale pentru spiritualitatea poporului român, și anume colindul, doina și dorul. Sunt 3 lucruri care, sau 3 elemente care nu pot fi traduse în alte limbi. Sunt 3 elemente care nu apar în cultura altor popoare.
Părintele Stăniloae spunea că cei care pot reprezenta cel mai bine acest colind sunt copiii. De ce copiii? Pentru că ei sunt de fapt oglinda pruncului Iisus. Mântuitorul Hristos a născut într-o ieslă, a venit în lume, la plinirea vremii, într-o ieslă sărăcărcioasă, alături fiindu-i Fecioara Maria dreptul Iosif, niște animăluțe, un staul sărăcăcios, iar apoi vedem că vin și magii și păstorii și, bineînțeles, îngerii din ceruri. De aceea copiii sunt cei care sunt cei mai curați, sunt inocenții pământului care duc acest mesaj minunat la sufletele noastre, la sufletele oamenilor. Însă, colindele sunt cântate și de către cei tineri. Și aici ne referim la ascoriști. În țara noastră există foarte multe filiale Ascor, aproape în toate centrele universitare, sau fiecare centru universitar are câte o filială Ascor, unde sunt tineri. Tineri care fac parte nu doar din facultățile de teologie, ci din toate facultățile, tineri frumoși care în preajma Crăciunului se adună fie în jurul familiei, fie în jurul prietenilor. Și de ce nu este deja o tradiție când la Mănăstirea Oașa și la Schitul Găbud zeci și sute de tineri vin înainte cu câteva zile de Crăciun și se pregătesc cu adevărat, am spune noi, într-un duh autentic, spovedindu-se, împărtășindu-se, intrând în ascultările mănăstirii și în ajunul Crăciunului colindând de la slujba de vecernie și până noaptea târziu. Cu acele mese frumoase, cu lumânări, cu colaci, cu nuci, cu mere și cu acea atmosferă pe care cred că și-ar dori-o fiecare om. Vedem faptul că Hristos a venit în lume ca fiind cel mai sărac. El n-a avut o naștere privilegiată într-un palat. Palatul a fost peștera. Cei care au fost prezenți n-au fost oameni de vază, ci au fost, am spune noi, niște oameni simpli, niște animăluțe care erau în jurul lui. Însă, într-adevăr, îngerii, această lume spirituală fiind prezentă, au cântat pentru prima dată acel colind, am spune noi. Vedeți, colindul are, din această perspectivă, o origine îngerească. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Deci cei care l-au colindat prima dată pe Iisus au fost îngerii. Apoi vedem că acești tineri care trăiesc această credință, am spune noi creștini, ortodoxă și care își pun serios problema mântuirii și a vieții duhovnicești, ei sunt prezenți în seara de ajun, aici la Mănăstirea Oașa, și nu fac altceva decât refac drumul magilor, dacă putem spune așa, sau drumul păstorilor. Vedeți, păstorii au mers la ieslea din Betlehem cu aur, cu smirnă și tămâie. Aurul acestor tineri nu este acel metal prețios, ci aurul este credința lor. Și această credință în Iisus Hristos pe care o mărturisesc și celorlalți. Ei nu au smirnă, dar în locul smirnei sunt faptele lor, viața lor. Și aceasta este expusă și transmisă prin acest cânt. Nu au tămâie, dar tămâia lor este rugăciunea. Pentru că până la urmă colindul este și o formă de rugăciune. Colindul nu este doar o cântare. Cântarea, de fapt, ce face? Ea ușurează, dacă vreți, memorarea unui text. E mult mai ușor să cânți un text sau să înveți un text cântat decât un text recitat. Și acest lucru s-a întâmplat chiar și cu mine. Atunci când cântăm Lumină Lină, e mult mai ușor decât pentru că ne-am obișnuit, decât dacă ar trebui să rostesc acest imn de la vecernie. Sau alte imne sau cântece ale bisericii, catavasiile bisericii, canoanele bisericii, troparele bisericii. Ele când sunt cântate, se memorează mult mai ușor și le prinde mult mai ușor. Acești tineri, prin colind, își aduc aurul credinței, smirna faptelor bune și tămâia rugăciunii. Este, de fapt, viața lor, până la urmă, pentru că
faptele noastre, rugăciunea noastră, credința noastră împletite nu fac altceva decât să ne facă și să ne arate ca fiind adevărate modele, să fim ca niște magneți și în jurul acestor magneți acea pilitură de fier, adică ceilalți oameni să vină și să fie atrași. De fapt, acest lucru face Mănăstirea Oașa, acest lucru îl fac și celelalte mănăstiri, acest lucru îl face biserica. Acest lucru trebuie să-l facă și familia, la nivelul acesta, am spune noi, micro. Și atunci, toți împreună putem duce pe mai departe acest minunat obicei al colindului. E adevărat că, vedeți cum trece timpul, parcă nici colindele nu mai răsună ca odată. Și am putea intra într-o zonă a nostalgicului. Însă, cred că ar trebui să fim mai optimiști. Românul n-a fost bogat niciodată. Românul, am putea spune că a trăit într-o sărăcie permanentă. Dar și Hristos, spuneam, că a fost cel mai sărac om de pe pământ. Și vedem că din sărăcia lui, noi toți ne-am îmbogățit. El bogat fiind, zice Sfântul Apostol Pavel, în Epistola către Filipeni, a coborât pe pământ sărăcind, ca noi din sărăcia lui să ne îmbogățim. E vorba de acea chenoză, de acea golire de smerenie, de slavă pe care o numim, noi așa o numim în dogmatică. Și din această smerenie, din această smerire, golire a lui Hristos, noi toți ne-am îmbogățit și am primit har peste har. Acest lucru îl facem în noaptea de Crăciun, pentru că noaptea de Crăciun am putea spune că este singura noapte din această lume. Noi credem că trăim foarte multe nopți și așa o fi din punct de vedere, să spunem, biologic, că după zi vine noapte. Însă singura noapte care are cu adevărat semnificație este noaptea de Crăciun. Este singura noapte sfântă. Este singura noapte care are sens. Este singura noapte care ni s-a vestit ceva nou. Sfinții Părinți, Sfântul Maxim Mărturisitorul ne spune că singura veste nouă de pe acest pământ care a venit vreodată a fost vestea nașterii Mântuitorului Iisus Hristos. Aceasta a schimbat cu adevărat istoria omenirii. Și de atunci am putea spune că noi avem un sens, avem un rost, avem o noimă. De aceea, viața noastră este doar noapte, este doar întuneric, este doar moarte, dacă nu ne raportăm la această singură noapte, care este noaptea venirii Mântuitorului Hristos. Dacă ne raportăm la această noapte cu adevărat, atunci totul se va preface în bucurie, în lumină și în zi. La
Roman Melodul, un mare imnograf al bisericii noastre și un sfânt care a gândit foarte bine teologia ortodoxă, la un moment dat, el fiind de origine sirian, a ajuns diacon în Biserica Învierii din Ierusalim, iar mai apoi în Constantinopol. Știm Constantinopolul fiind Marele Imperiu Bizantin, acolo unde tradiția aceasta ortodoxă bizantină și-a atins apogeul. Și acest Roman Melodul, ajungând într-o biserică din Constantinopol, închinată Maicii Domnului, la un moment dat citea la strană și nu avea așa o citire fluentă, coerentă. Se mai potignea. La un moment dat l-au pus să și cânte și n-a reușit mare lucru. Atunci, într-una din nopți, Roman Melodul s-a rugat Maicii Domnului. Fiind lângă icoana Maicii Domnului, s-a rugat intens și la un moment dat ațipise. Și în timpul acelui somn, a visat că Maica Domnului a venit, avea o hârtie în mână, a mototolit-o și a zis ca să o înghită. El a înghițit acea bucată de hârtie, după care s-a trezit, s-a dus la strană și la momentul când s-a cântat condacul, este o formă de cântare din biserica noastră la un moment dat în timpul utreniei, el a cântat acel condac, era chiar în noaptea nașterii Mântuitorului Hristos. Fecioara astăzi naște pe cel mai presus de ființă. Este cel mai minunat text care a fost scris, vedem, în urmă cu aproximativ 1600 de ani, de la un om care nu avea nicio șansă în fața celorlalți. Ceilalți credeau că este un om care este un afon, care nu știe cânta, care nu știe citi, care nu are expresivitate, care nu are oralitate, iar Maica Domnului a făcut acea minune cu el și a scris acest condac minunat al nașterii Mântuitorului Hristos și apoi o serie de alte imne și texte liturgice pe care le avem noi până astăzi legate, fie de nașterea Mântuitorului Hristos, fie de alte momente din viața Mântuitorului.
Un Crăciun la Mănăstirea Oașa rămâne o experiență de neuitat și schimbătoare de suflet pentru oricine are șansa să o trăiască.